Mai mulți adolescenți din comuna Zvoruștea s-au dus la pescuit duminică după amiază pe malul râului Siret, în zona barajului de la Zvoruștea. La un moment dat, unul dintre tineri, în vârstă de 15 ani, le-a spus celorlalți că intră în apă să se răcorească. După ce a mers aproximativ 5 metri prin apă, băiatul s-a scufundat și nu a mai ieșit la suprafață. Martorii au sunat la 112 și au solicitat sprijinul autorităților. Au intervenit două echipaje de pompieri militari care, după aproximativ 80 de minute de căutări, l-au identificat pe adolescentul dispărut. Echipajul SMURD a efectuat manevre de resuscitare aproximativ 60 de minute, însă fără rezultat. Fiind declarat decesul, polițiștii au constatat că tânărul nu prezenta urme de violență la nivelul corpului și nu sunt suspiciuni că ar fi fost victima vreunei infracțiuni. Cercetările sunt continuate de polițiștii de la Serviciul de Investigare a Criminalității.